prinț. Din episodul anterior. Spune-mi, micule prinț, știi de unde vin eu? Propria ta planetă. Promit că o să o căutăm. Odată floarea mi se lăuda cu spinii ei și mi-amintesc că a spus: spinii mei sunt pentru mine ca ghearele pentru un tigru. Aveți grijă de asteroidul nostru în lipsa mea. Pa, pa! Praf de mâncărimi, multe cartușe de gaz rezător și să nu uităm de cartușele de culori. Să mergem! Vânătoarea a început! Dacă mlădițele vor crește prea mult, rădăcinile lor ar putea distruge B612. Dar zău așa, n-am mai văzut o vulpe pe post de ciobănesc. Aha. Hei, crești mult prea repede. Ce-i asta? B325, B330, B505. O nouă misiune. Partea a doua. Dacă toate animalele ar sta labă în labă, am avea cel mai mare animal din lumea întreagă. Bravo! Vânătorule, mă bucur pentru tine. Ai capturat în sfârșit fiara cu 2 capete, 3 picioare și 5 urechi. Dar acum chiar trebuie să plec. Mă așteaptă floarea mea. Știi unde aș putea găsi o planetă cu tigri și trandafiri? Regret, micule prinț, nu știu. Dar m-ai ajutat, așa că te voi însoți. Mă vei însoți? Știu pe cineva care te-ar putea ajuta să găsești planeta florii tale. E un mare geograf și a făcut harta tuturor planetelor din galaxie. Serios? Atunci sigur știe unde e planeta pe care o caut? Oh, mulțumesc! Prea bine! Să plecăm! Vulpe! Calmează-te, prințeso, nu trebuie să strigi, sunt aici. Vulpe! Ai răbdare. Mișcați-vă, ghimotoacelor, haideți! Sau veți deveni cotlete în meniul de seară. Retrage-te! Stai acolo! Poate miroase bine, dar are un gust oribil. Trebuie să mâncați baobabul, nu trandafirul. Fă ceva! Nu mai vreau să văd oaia aia! E bine, după cum vezi, n-am nici foarfecă, nici buzunare și nici puteri magice. Așa că nu știu cum să fac pe prietena ta amatoare de trandafiri să dispară. Te rog, ascunde-o în vulcan. Bună idee! Așa nu o să te mai văicărești. Du-te acolo! O, frățioare, frățioare, nu-i deloc un semn bun. Mai să fie, ce caută aici? De ce nu l-a luat cu el? N-ar trebui să stea descoperit pe aici, nu-i în siguranță deloc. Tu rămâi aici, cel puțin până când se mai liniștește domnița zăpăcită. Hei, ridică-te! Nu e ora de somn? Asta crede că hibernează. Totul devine extrem de complicat. Fără ele, nimic nu ne mai poate ajuta să-i oprim pe baobabi. Micul prinț nu ne-a lăsat vreo funie pe aici? Da, ar trebui să găsesc o soluție care implică o funie. Așa, măcar există cineva care n-are probleme cu somnul. Nu din nou.
Trebuie să dorm. N-are niciun rost. Nu o să reușesc niciodată. B612 ar putea exploda înainte de întoarcerea micului prinț. E plăcut să ai companie. Începusem să mă plictisesc. Tu! Încă te delectezi cu problemele celorlalți? Ai înțeles greșit. Mă bucur doar să am un vizitator, doar atât. M-am săturat să stau singur în acest vulcan sufocant. Da, și eu, floarea și baobabii, m-am săturat de toate. Știi că te pot ajuta dacă vrei. Nu trebuie decât să sufli asupra carnețelului. Nu, nici nu intră în discuție. Și dacă mă vei mai ispiti odată, te fac poșetă, să știi. Da, sigur, el ne mai lipsea acum. Vulpe! Vulpe, trezește-te! Baobabul mă atacă! Dragul meu mic prinț, întoarce-te repede. Baobabii au crescut atât de mult. Vulpe nu are grijă de ei. Te rog, grăbește-te. Du-te, fluturașule. Găsește-mi prințul. Telescopul ăsta e fantastic. Cu el aș putea zări un animal de la orice distanță. Nu mi-ar scăpa nici cel mai mic animal. Vânătorule, căutăm de foarte mult timp planeta geografului. Sigur știi drumul într-acolo? Desigur. Da, sigur că da. O văd? Da, e acolo! Planeta geografului. Ce frumoasă e! Vezi? Nu trebuia să-mi pui instinctele la îndoială. Ha, îmi amintești de un prieten drag de care mi-e foarte dor. Oh, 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 oh. Ha-ha! Aici nu e nimic periculos. Nu se știe niciodată. Spațiul e plin de creaturi periculoase. Ah! Bună treabă, vânătorule, tocmai ai găsit ușa. Oh! He, he, he. Ce planetă comică! Netedă cât vezi cu ochii, iar pe jos e ceață. E bizar. Ajutor! Salvați-mă! Ai auzit și tu? S-a auzit de acolo. Stai așa, fiule! Nu mai sunt atât de tânăr! Uite, te-ai împiedicat de pietrele astea ciudate. Nu, nu sunt pietre. E un fel de munte în miniatură. Parcă am fi uriaș. Să avem grijă să nu călcăm pe ceva. Să mă ajute cineva! Salvați-mă! Nu te mișca, te dezlegăm noi. Am adunat? Hei, nu așa te porți cu oaspeții noștri. Crezi că e un pic dus? Cu cine vorbeai? Eliberează-mă și o să-ți spun. Fiți atenți, țânci nerecunoscători. Unde v-ați ascuns? Scuze, domnule geograf, am bătut drum lung cu prietenul meu, vânătorul, pentru a vă întreba dacă ați auzit vreodată de planeta trandafirilor sau a tigrilor. Îți voi răspunde la toate întrebările dacă mă vei ajuta să rezolv o problemă. O problemă? Ce fel de problemă? Au, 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 au. Ai dreptate, Uite-te chiar prin asta doare. și o să înțelegi. Wow!
Cine sunteți voi? Arțăgos, arțăgos, sunt atât de arțăgos. Da, am observat. Dar de ce? Suntem arțăgoși, fiindcă marele geograf a provocat un dezastru. Încurcă lacurile cu râurile, ne-a distrus întreg relieful. Sunt șocat câtă nerecunoștință. Arțăgoși, suntem foarte arțăgoși. De asta l-ați legat? L-am doborât, l-am legat ca pe o friptură uriașă. Noi suntem mini-zabiții. Suntem mici, dar el, fiindcă-i mare, nu înseamnă că are mereu dreptate. Arțăgoși! Dar tot nu înțeleg ce fapt atât de oribil a comis. Atunci, micule uriaș cu inima bună, vino și-ți voi arăta. Vei înțelege. Bine, dar voi fi însoțit de geograf și va trebui să-mi promiți că nu o să ne faceți niciun rău. Eu rămân aici. N-am încredere în animalele foarte mici. Trebuie să ies de aici. Nu, stai! Oile! Mișcă-te sau te fac tocăniță! Vulpe, unde ai fost? M-ai lăsat singură. Tocmai am scris micului prinț că nu ai avut grijă de planeta lui. Ai spus că i-ai scris fără să mă anunți? Ai noroc că nu-mi plac verdețurile, altfel ai fi devenit salată de trandafiri. L-am rugat să vină acasă cât se poate de repede. Doar atât. Va crede că sunt incompetent. Dar nu e vina mea că vulcanul s-a trezit din cauza rădăcinilor de baobab. Și nu e nici vina ta că oile nu mai mănâncă. Cel puțin nu cred. Cel puțin nu cred. Bine, bine că ești tu deșteaptă. Ce peisaj ciudat! Magnific, nu crezi? E opera mea. Nu! Geograful uriaș l-a făcut neplăcut și nepractic. De natură n-ar trebui să se atingă nimeni. A durat un pic, dar am vrut o planetă organizată. Un pic de verde aici, un pic de galben acolo. Geograful uriaș nu pricepe. Nu vede nimic din spatele lupei lui. Mini-zabiții nu-și mai recunosc planeta. Îmi pare tare rău, dar n-am știut că regiunile astea sunt locuite. Să refacem totul ca la început. O, da! Mulțumesc, domnule uriaș mic! Păi, prea bine. M-am străduit atât de mult, dar mini-zabiții sunt mai importanți. Totul a revenit la normal. Fericiți, ca înainte! Vânătorule, am făcut ordine în țară. Acum putem porni iar la drum. Domnule geograf, știi cumva unde e o planetă a trandafirilor? Planeta trandafirilor. Am făcut harta planetei lalelelor, a margaretelor, a crinilor și a E irișilor. planeta pe care trăiesc și tigrii. Am găsit o planetă pe jumătate cu trandafiri. Ar putea fi aceasta, dar vreau să fiu sigur că suntem pe drumul cel bun. Avem nevoie de un alt indiciu. Corect. Micule prinț, oare planeta asta să fie ferită de vânturi puternice? Da, floarea mea se plânge mereu de curenții de pe B612. Poate din cauza că vine de pe o planetă fără vânt. Atunci totul capătă sens. Planeta găsită de mine ar putea fi planeta trandafirilor. Cred în tine, domnule geograf. Să mergem! O scrisoare de la floarea mea? Dragul meu prinț, întoarce-te repede. Baobabii au crescut atât de mult. Vulpe n-are grijă de ei.
Ai probleme cu animalul tău? Cu sora ta? Familia mea? Da, mi-a scris floarea mea, dar ea exagerează mereu, așa că spune-mi, te rog, în cât timp crezi că vom ajunge pe planeta trandafirilor? Oh, nu va dura mult. Un zbor de doar câteva ore. Ai răbdare, floarea mea. Totul va fi bine, sunt convins. Ar trebui să vă însoțesc, prieteni. Mi-ar plăcea să fac harta planetei. Minunat! Planeta tigrilor e a mea! La revedere pe data viitoare! Călătorie plăcută! Nu-mi vine să cred că floarea i-a scris micului prinț. Fac tot ce pot, doar că baobabii cresc în neștire, iar acum se trezește și vulcanul. Vulpe se plânge doar. Am spus adevărul în scrisoare. Planeta asta cu cratere nu-i demnă de tine, floare frumoasă. Eu știu planeta frumoasă de pe care vii. Și știu cum să ajung acolo. Crede-mă, scumpul tău prinț, în ciuda puterilor sale, nu o va găsi niciodată. Vulpe! Hei, calmează-te, domniță, vin acum. Vulpe, l-am visat pe șarpe. Tu nu? Eu? Nu. Și nu te teme, fiindcă șarpele putrezește în carnețelul micului prinț din vulcan. Nu o să iasă prea curând de acolo. Serios? L-ai văzut tu? Sigur. De ce? Trebuie să-i vorbesc despre visul meu. Dacă micul prinț l-a pus în vulcan, trebuie să fie avut el un motiv. Bine, când micul prinț se va întoarce acasă, îi vei explica de ce au crescut baobabii. Da, nu-mi vine să cred că ai făcut asta. Te rog, trebuie neapărat să-i vorbesc. Dacă mă gândesc mai bine, l-aș putea ruga să ne ajute cu baobabii. Dar va trebui să avem mare grijă. Cu puterile sale, șarpele ar putea profita de cea mai mică suflare a noastră și s-ar putea elibera. Da, dar am un plan ca el să rămână în carnețel. Îi voi scrie micului prinț pentru a-i spune că avem iar situația sub control. Iar eu voi aduce carnețelul aici. Cred că știu ce am de făcut. Cred că deja ne apropiem. E la 34 de secunde lumină depărtare spre vest. O văd! Țineți-vă bine! Mulțumesc. Trebuie să fie un indiciu. E o coroană. M-aș fi așteptat la o stropitoare mai degrabă. Cărțile nu dau greș niciodată. Sunt absolut convins că asta e planeta florii tale. Asta îți aparține ție, fiule? Ești singurul care ar putea deveni rege într-o zi. Pe planeta asta nu e nimic. Doar nisip cât vezi cu ochii. Te asigur că pe planeta asta sunt flori. Solul, compus din calcar și lut, e stratul perfect Mulțumesc pentru... frumos, domnule știe tot. Și eu știu că sunt flori și nu trebuie să-mi spun asta nicio carte. Da. Le simt mirosul. Veniți! Haideți, măriți pasul! Salutări, maestate! Trăiască regele! Corect. Să trăiți!
Eu sunt micul prinț. Prinț, zici? Da, dar n-am niciun fel de regat. Doar un vulcan, o vulpe și un trandafir. Iar ciudații ăștia care te însoțesc sunt supușii tăi? Ciudați? E în toate mințile? El poartă capotul bunicii mele. Sunt prietenii mei și căutăm planeta trandafirilor. Planeta trandafirilor? Bravo, domnii mei! Chiar pe ea sunteți! Trandafirii sunt supușii mei, care mai de care mai frumos. Am reușit! Maestate, ne puteți conduce la poporul domniei tale? Cu plăcere, tinere prinț. Cobor acum! Frățioare, dar mult mai durează. Scările lui au 405 trepte, cu scări de 15 trepte fiecare. Se oprește să gesticuleze la fiecare 2 etaje. Regele nostru va avea nevoie de 5 ore și 34 de minute pentru a ajunge la noi. Dacă... Dacă un factor extern nemai văzut nu va grăbi puțin lucrurile. În locul lui, cu o haină blănoasă ca aia, eu m-aș simți mai confortabil într-o vizuină de iepure. Tu, nu? Văd că supușii tăi au îndrăznit să râdă pe socoteala mea. Dragii mei, permiteți-mi să vă prezint capodopera regatului meu. Mândria și bucuria mea, bijuteriile universului, trandafirii mei. Am ajuns în sfârșit pe planeta florii mele. Din episodul următor... Dar florile astea nu sunt trandafiri. A? Dacă șarpele va încerca, Să fugă? Bun venit, dragul meu client! Pentru toate nevoile tale, oricare ar fi ele, cumpără semințe, lalele și multe altele. Sau pentru scumpa ta logodnică. să facem asta? Au dublat în limba română Richard Balint, Sorin Ionescu, Petre Ghimbășan, Anca Sigmirean, Andrei Lupu, Alexandru Rusu, Ion Ruscuț, Sebastian Lupu. Traducerea și adaptarea Estera Chelariu. Regia Alina Leonte și Ion Ruscuț. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI.